Am încercat să-mi imaginez cum o să fie acel moment când o să ne întâlnim cu El în cer. Bineînțeles că imaginația umană nu poate să ajungă acolo. Am citit o întâmplare adevărată unde în 1700 pastorul Miller avea un vecin care era cea mai rea persoană pe care o cunoscuse vreodată. Era un dușman declarat. Nu pierdea nicio ocazie să țipe la el, să-l jignească, să îi spargă geamurile, să-i facă tot ce se putea face mai rău unui vecin. Totdeauna critica creștinii și spunea că era un om chiar și violent câteodată. Într-o zi acest vecin a fost prins în timpul Revoluției și acuzat de înaltă trădare și condamnat la moarte prin spânzurătoare. Pastorul Miller a mers 60 de maile pe picioare fără să se oprească până unde era generalul George Washington și acolo a vorbit pentru el și a zis, din ce mi-amintesc, zice: generale, aș fi dispus să fac orice și să plătesc oricât ca tu să ierți acest prieten. La care generalul zice: te înțeleg, te cred, ești un om al lui Dumnezeu, dar nu mi-ai dat niciun motiv să-ți iert prietenul. La care pastorul Miller zice: prieten? Ăsta e dușmanul meu cel mai mare, dacă era prieten îl lăsam să moară. Dar ce, trebuie să se pocăiască și el. La care generalul Washington zice: dacă e așa și ai mers 60 de maile pe picioare pentru dușmanul tău să-l scapi, atunci uite aici iertarea. A mers înapoi 60 de maile și a ajuns când era în piața cetății, în piața orașului, de fapt, era chiar momentul spânzurătorii. A mers repede și omul cu lațul la gât zice: ai venit să mă bajocorești, să râzi de moartea mea, nu-i așa? Fără cuvinte, pastorul Miller dă scrisoarea de iertare, de pardon, o dă executorului și omul este iertat. Biblia spune în Romani, probabil că vreodată vom avea ocazia să studiem cartea Romani, în Romani, la capitolul 5, că pe când eram noi încă, cum? Păcătoși. În greacă zice dușmani, inamici, pe când eram încă plin de păcat și dușmani ai lui Dumnezeu, Hristos a murit pentru noi. Zice în versetul 6, pe când eram noi încă fără putere, la vremea cuvenită Hristos a murit pentru cei nelegiuiți. Pentru un om neprihănit ar mai muri cineva sau pentru binefăcătorul lui. Dar Dumnezeu și-a arătat dragostea față noi pentru faptul că pe când eram noi încă dușmani, zice în greacă, Hristos a murit pentru noi. Vreau să vă spun că Avram, când Dumnezeu i-a făcut anumite promisiuni pe care el nu putea să le împlinească și nu le merita și nu și le imagina, l-a crezut pe Dumnezeu. Noi de multe ori când mergem la adunare sau când mergem la rugăciune, mergem înaintea lui Dumnezeu, îi cerem fierbinte anumite lucruri și încă ne luptăm cu Dumnezeu și plecăm fără pace. Cheia a fost că Avram l-a crezut pe Dumnezeu fără să încerce să treacă promisiunea lui Dumnezeu prin logica creierului uman. Sunt destui creștini în zilele noastre care cred pe Dumnezeu numai în măsura în care pot înțelege. Dacă nu face sens pentru creierul lor, nici nu cred. Dumnezeu este în afara înțelegerii noastre și în afara meritelor noastre. Avram l-a crezut pe Dumnezeu și spune în Geneza la capitolul 12 că aceasta i-a fost considerată ca neprihănire. În ebraică, de fapt, spune a fost considerat neprihănit ca Dumnezeu însuși. E un cuvânt foarte mare. Neprihănit ca Dumnezeu însuși. Pavel zice în capitolul 5, versetul 1, suntem socotiți neprihăniți, cum? Prin credință. Toți care cred la fel ca Avram primesc neprihănirea lui Dumnezeu prin credință în Iisus Hristos. Vreau să intru puțin în acest subiect și să înțelegem astăzi ce însemnează să avem o viață de părtășie cu Dumnezeu zi de zi și să avem parte de neprihănirea Lui în mod real. Zice așa că în capitolul 5, în versetul 1, suntem socotiți neprihăniți prin credință și avem pace cu Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Lui datorăm faptul că prin credință am intrat în această stare de har în care suntem și ne bucurăm în nădejdea slavei. Dacă ați observat, zice, suntem socotiți neprihăniți. În greacă zice, am fost la trecut. Am fost deja socotiți neprihăniți.
În spiritul profeției spune așa: crezând în harul lui Dumnezeu, crezând în iertarea lui și acceptând-o deși nu o merităm, traduc din engleză, avem pace cu Dumnezeu și Dumnezeu ne iartă păcatele și ne rezolvă trecutul. El îl acoperă și ne aduce în prezența lui ca și cum n-am fi păcătuit niciodată. Ce promisiune nemaipomenită! Ne aduce în prezența lui ca și cum nu am fi păcătuit niciodată. E un fel de a spune, am coborât nu 60 de maile pe picioare, ci din cer până pe pământ, deși voi erați dușmanii mei, deși n-aveați niciun merit, și v-am oferit această iertare. Faptul că zice avem pace cu Dumnezeu, spune în comentarii, implică faptul că atâta timp cât rămânem în păcat și nu acceptăm iertarea, nu avem pace. Cei răi nu au pace, sunt cavalurile mării. Vă amintiți textul? Cei răi nu au pace. Avem pace cu Dumnezeu. Vedeți, în Biblie spune că oamenii s-au născut în păcat, nu-i așa? De exemplu, unii care se nasc în Gaza. Acolo e război între Israel și Palestina, nu-i așa? N-au ales ei să se nască acolo. Nu e alegerea lor. Poate să spune ceva, ce vina mea că m-am născut aici? Stră bunicii s-au certat între ei, eu mă nasc aici în conflict și vrând nevrând sufăr și eu. Cineva poate să spună, ce vina mea că m-am născut în păcat? Biblia spune, sau Pavel spune, că printr-un om, prin Adam, a intrat păcatul în lume și toți au păcătuit și toți mor. Deci noi ne-am născut în acest conflict, în acest război cu păcatul. Și vrând nevrând, ne place, nu ne place, ne-am născut în păcat și toți murim. Și se pare nedrept, nu-i așa? Dar tot prin al doilea Adam, prin Hristos, a intrat neprihănirea în lume, fără niciun fel de merit al nostru, și vrând nevrând, că ne place sau nu, așa cum prin Adam am primit moartea, prin Hristos primim viața. Deci avem o a doua șansă să alegem. N-am participat la păcatul lui Adam decât că am păcătuit și noi, și n-am participat la neprihănirea lui Hristos decât că o acceptăm și noi. Și o trăim prin puterea lui. Aș vrea să continuăm puțin cu textul. Zice așa că am fost socotiți neprihăniți. Neprihănirea lui Dumnezeu este oferită tuturor, indiferent de starea în care se află, care îl primesc cu toată inima. Asta este neprihănirea împărtășită. De multe ori Dumnezeu nu ne poate ierta dacă noi nu acceptăm iertarea Lui și dacă noi nu ne iertăm. Așa cum păcatul a intrat printr-un om și moartea a venit la toți, așa neprihănirea a intrat printr-un om și viața a venit la toți. Am primit pace cu toții. Deci, a primi neprihănirea lui Dumnezeu rezolvă păcatele din trecut. Am întâlnit persoane în biserică care se roagă și de 50 de ori pentru un păcat. Nu pentru biruință, pentru iertare. V-am spus eu o dată de o soră care avea 92 de ani și s-a rugat că a păcătuit, a desfrânat. Și am zis, soră, cum? Cum ai reușit? Că zic, mă, tale ai 92 de ani. Ce nu, acum 72 de ani. Vă dați seama. Cum e posibil să te duci la Dumnezeu, să-i ceri iertare și să nu ai pace, și să nu fii iertat, și să nu ai bucurie? Spune sora White că aceia care nu primesc iertarea prin credință, nu primesc harul lui Dumnezeu și nu pot fi mântuiți. În Marea Luptă, în capitolul 32, spune că numai după ce acceptăm iertarea prin credință și ne bucurăm de iertare, numai după aceea Dumnezeu ne dă puterea asupra păcatului. Vreau să vă amintiți de Maria. Când Dumnezeu îi spune, nici eu nu te condamn. Și în greacă zice, de aceea, poți să te duci să nu mai păcătuiești. Comentariile spun că aceia care acceptă darul de necondamnare a lui Hristos sunt aceia care primesc puterea asupra păcatului respectiv. Nu există iertare până nu ne mărturisim păcatul specific și nu există iertare până nu acceptăm iertarea în credință și ne bucurăm în iertare. Aceia care cred că sunt iertați sunt și eliberați.
Aceia care nu cred și continuă să se roage pentru același păcat, rămân în păcatul acela, cu ochii pe păcat, nu cu ochii pe Hristos. Cei care au mărturisit păcatul și l-au acceptat prin credință, Dumnezeu le dă puterea asupra acelui păcat. Ei nu mai sunt în păcat, sunt iertați și au mers înainte prin credință. Deci prin credință, spune în text în versetul 1, am fost în trecut socotiți neprihăniți. Și acum avem pace cu Dumnezeu și am intrat în această stare de har în care suntem și ne bucurăm. Ce se întâmplă? Dumnezeu ne-a rezolvat păcatele din trecut. Și foarte mulți spun, frate, acum e totul rezolvat, nu mai contează. Zice că acum am intrat în această stare, avem pace cu Dumnezeu și suntem aici, rămânem aici și ne bucurăm. Vă amintiți de Ioan capitolul 15? Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Dacă ar înțelege creștinii și dacă ar înțelege frații noștri, bineînțeles și surorile, toată lumea, dacă ar înțelege faptul că fără Hristos noi nu putem face niciun pas, teoretic noi toți vorbim despre asta, dar va veni vremea în care cei care nu au învățat să umble cu Hristos zi de zi, nu vor rezista. Vă amintiți că spune în Apocalips, vor cânta cântarea lui Moise și cântarea mielului. Cântarea lui Moise este cântarea experienței cu Dumnezeu. Este uleiul care fecioarele l-au avut în candele. Experiența zilnică cu Dumnezeu. Când Dumnezeu îngăduie să treci prin greutăți astăzi, nu contează că treci în familie sau la servici sau la școală sau cu sănătatea sau cu casa sau cu ce treci. Când Dumnezeu îngăduie să treci prin greutăți, îngăduie cu un scop. Trebuie ca astăzi să învățăm dependența totală de Dumnezeu. Să învățăm să nu ne mai bazăm pe ce facem noi, pe ce gândim noi, ci pur și simplu să învățăm să așteptăm în tăcere ajutorul lui Dumnezeu. Să ne bazăm cu totul numai pe El, 100%. Numai cei care vor învăța să depindă de Dumnezeu 100% vor rezista în momentele cele mai grele și vor fi acea generație care va fi un exemplu pentru tot universul și care îl va aștepta pe Iisus. Nimeni altcineva nu va putea să stea. Și această stare de neprihănire nu se realizează prin puterea noastră, oricât de mult am încercat. Putem să încercăm în fiecare zi din greu. O să fim mizerabili și nu o să avem pace și bucurie. Pentru că natura umană Dumnezeu nu o repară. Dumnezeu nu repară natura umană, ci Dumnezeu o schimbă. Nu e vorba de o operație, ci e vorba de o naștere din nou, în care Pavel spune că am fost răstignit cu Iisus și nu mai trăiesc eu. Suntem îngropați cu El și înviem o făptură nouă. Deci Dumnezeu nu repară natura veche, ci o omoară și creează o natură nouă. Și acea natură nouă rămâne atâta timp cât rămânem în Hristos. Este imposibil să fim neprihăniți dacă ne separăm de El o singură clipă. De aceea spune în Ezechiel că dacă toată viața ai fost neprihănit și pentru o clipă te-ai depărtat, se uită toată neprihănirea. Pentru că nu este neprihănire în noi. Faptul că El locuiește în noi ne face neprihăniți. Prezența Lui ne face neprihăniți. De aceea Dumnezeu a venit să locuiască cu noi. Și în templu, prin construcția templului și prin nașterea Lui Iisus, prin venirea Duhului Sfânt, dorința Lui este să locuiască în inimile noastre. Și numai prin prezența Lui în viața noastră, clipă de clipă, putem fi neprihăniți. Despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Nimic, fraților, e nimic. Nu? În toate aspectele. Prima parte a versetului rezolvă trecutul nostru. A doua parte a versetului ne arată cum putem în prezent să trăim cu Dumnezeu. Nu mai este neprihănirea împărtășită, atribuită, ci acum este neprihănirea împărtășită. Umblăm în har, rămânem în prezența Lui, avem pace și bucurie în El. Neprihănirea ne aduce pace. Foarte interesant că neprihănirea și biruința ne aduce pace, ne aduce bucurie, ne aduce victorie. În Marea Luptă, capitolul 32, El a câștigat toate bătăliile noastre. El a mers înaintea noastră și a luptat pentru noi. A rămâne în El înseamnă a primi biruințele Lui ca fiind ale noastre. Noi trebuie să acceptăm darul Lui prin credință și atâta timp cât rămânem în prezența Lui strânsă, suntem în siguranță. El ne va da putere să rezistăm lui Satan. De aceea Pavel spune, pot totul în Hristos. Mai puțin în cazul
că nu le luăm în ordine, noi nu vom rezista niciodată lui Satana, spune acolo, ci vom rămâne în conflict cu Dumnezeu, în loc să avem pace. Care sunt prioritățile, fraților? Care era numărul 1? Acceptăm iertarea și harul lui prin credință, fără să o merităm. Care era numărul 2? Rămânem în prezența lui zi de zi. Vedeți, este acel secret al biruinței. Noi de obicei lucrăm și apoi ne odihnim. Înfometăm și apoi mâncăm. La Dumnezeu e invers. Întâi te hrănești și apoi te duci la muncă. Întâi te odihnești și apoi te duci la muncă. Nu întâi consumi bateria și apoi o umpli. Întâi o umpli și apoi o consumi. Iisus pornea zilele cu rugăciune și cu studiul. Punea pe Dumnezeu pe primul loc. Întâi își încărca energia spirituală și apoi pleca. A creat omul în ziua a șasea, i-a dat întâi sabat să se odihnească în prezența lui Dumnezeu, să stea cu Dumnezeu și apoi săptămâna de lucru. La Dumnezeu întâi primești prezența lui și apoi biruința. Nu întâi biruința și apoi prezența lui. Mulți merg la biserică, dar niciodată n-au înțeles harul lui Dumnezeu, acest dar de neînțeles și de nemăsurat. Niciodată nu l-au acceptat. Pavel zice: sunt în relație bună cu Dumnezeu, am pace cu Dumnezeu și am bucurie pentru că am acceptat prin credință această neprihănire oferită și pentru că am rămas în el zi de zi. Prezența lui a rupt zidul de la mijloc care ne separa. Nu mai este nimic între mine și Dumnezeu. Asta face toată diferența. Toți vom avea greutăți. Și ai mântuiți și ai nemântuiți. Și ai credincioși și ai necredincioși. Dar toată diferența este când trecem prin greutăți, avem pacea lui și prezența lui sau suntem singuri? Mergem cu bucurie înainte sau suntem zdruncinați pentru că nu știm încotro să o luăm? Aș vrea să trec mai departe. Punctul al treilea și zice: deci, am fost socotiți neprihăniți prin credință, stăm în prezența lui în această stare în care suntem și ne bucurăm, apoi zice în greacă: și de asemenea ne bucurăm, se repete de două ori, în nădejdea slavei să vină. Așa zice în greacă. În engleză, the hope to come, yet to come. Ne bucurăm în nădejdea slavei viitoare. Dumnezeu rezolvă trecutul nostru, rezolvă prezentul nostru și rezolvă viitorul nostru, peste imaginația și peste meritele noastre. Nădejdea viitoare. Domnul vine curând. Mult mai curând decât ne imaginăm. Totul e pregătit pentru revenire. Va reveni ca un hoț. Cei care nu se pregătesc zi de zi astăzi și nu rămân în el, nu vor fi gata atunci când va veni. Vor fi surprinși. Domnul vine curând. Și aceia care se pregătesc zi de zi trăiesc cu această speranță astăzi. Trăiesc cu această dorință, iubesc revenirea lui și se pregătesc astăzi ca și cum ar veni mâine. Când îi privești cum trăiesc, își dai seama că ăștia așteaptă pe cineva, ăștia așteaptă sfârșitul. Nu trăiesc ca și cum ar mai trăi 1000 de ani aici, ci trăiesc ca și cum mâine ar veni Domnul. Tot ce au și tot ce sunt se focalizează în venirea lui Hristos. Au speranța revenirii și speranța slavei viitoare, nemeritate, dar care e a lor și prin credință ei știu că o să fie acolo, la masă cu Dumnezeu. Zice, ne bucurăm în nădejdea slavei viitoare. Ce mai mult decât atât, ne bucurăm chiar și în necazuri, că știm că necazul aduce răbdare, răbdarea aduce biruință, biruința aduce nădejde și nădejdea nu înșală. Datorită dragostei lui Dumnezeu care a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt. Ne bucurăm în nădejdea slavei viitoare. Știm că Domnul va veni și că vom fi cu El la acea masă. Cum, fraților, cum vom fi cu El la masa aia? Cum o să fie? Ia să încercăm să ne imaginăm. Câți dintre noi suntem păcătoși? Cam toată lumea, nu-i așa? Câți dintre noi putem să biruim păcatul în puterea noastră? Niciunul. Câți dintre noi merităm cerul? Ce este cerul? Discutam la masă astăzi, încercam să discutăm puțin de știință, de univers, de... E imposibil, ne prindem urechile, fraților. Cu toată știința noastră nu știm nimic. Ce e cerul? Ce înseamnă să trăiești veșnic? Cum vom călători așa distanță?
Cum vom reuși? Ce viteze? Cum o să trăim veșnic? Cum o să fie să fim la masă cu toți mântuiții din toate timpurile? Și împreună cu Dumnezeu și cu Tatăl, cu Fiul și cu Duhul Sfânt, cum o să fie să fim la masă cu Dumnezeirea? Și în prezența ființelor necăzute din univers și în prezența îngerilor. Vreau să vă dau o ilustrație. Să încerc așa puțin, slab de tot, să ilustrez cum o să fie acolo. Și cine suntem noi? Vă amintiți că în a doua Samuel, în capitolul 9, după ce arată că David, că Saul a devenit corupt și n-a mai fost un împărat bun, și David a fost ales să fie împăratul următor, Saul a aflat că David trebuia să fie împărat și dintr-o dată i-a devenit dușman și a început să-l urmărească, să-l omoare. Vă amintiți, nu? Toată lumea știe povestea. Și Saul încerca să-l omoare, iar Ionatan, băiatul lui Saul, încerca să-l salveze, că erau prieteni buni. Nu? David trăia săracul fugitiv prin peșteri, prin munți, prin alte cetăți, nu-i așa? Și la un moment dat Saul merge în bătălie și este omorât pe câmpul de luptă, împreună cu Ionatan și cu toți copiii lui. Iar David este pus împărat. Spune istoria că în acele timpuri, și s-a mai întâmplat și în zilele noastre, când un împărat lua loc cu altui împărat care îi fusese dușman și îl persecutase, primul lucru pe care îl făcea, îi omora toată familia, ca să nu mai fie niciunul să se răzbune și niciunul care să fie pericolul să ceară proprietățile, să ceară tronul, să ceară puterea înapoi. În acel moment de frică să nu fie omorâți, una din servitoare l-a luat pe singurul care a rămas în urmă, nepotul lui Saul, băiatul lui Ionatan, îl chema Mefiboset, care avea 5 ani, l-a luat în brațe și a fugit cu el să-l ascundă. Că era singurul care era moștenitor la tron. Și a fugit cu el așa de repede că s-a împiedicat, a căzut jos și a rupt picioarele băiatului și a rămas o loc pe viață. Vă amintiți povestea, nu? Și a trăit ascuns mult și bine, peste 20 de ani. Cu frica că vreodată David o să-l caute și o să ia viața. Frații mei, după peste 20 de ani, David într-o zi stătea în scaunul ăla confortabil cu picioarele ridicate, cu telecomanda în mână, se uita la 3 bien, avea mâncare în față cu de toate și fericit se gândea: am de toate, Dumnezeu m-a binecuvântat, mi-a dat biruința asupra dușmanilor, mi-a mărit împărăția, am viață bună, ce să fac eu să-i mulțumesc lui Dumnezeu? Și ce mai, n-am făcut nimic pentru familia dușmanului meu, pentru Saul, și băiatul lui mi-a fost prietenul cel mai bun, Ionatan. Ia să vedem, cheamă un servitor: mai e cineva din familia lui Saul care a rămas în viață? Da, este Mefiboset, ascuns pe undeva. Și chiar adu-l încoa. Pentru Mefiboset, probabil că acea chemare a sunat foarte periculos și a amintit de mine. Tatăl meu i-a fost, bunicul meu a fost dușman aprig. L-a chemat și Mefiboset, spune Biblia că s-a aruncat la picioarele lui și i-a spus: aici sunt slujitorul tău. Și David zice: vreau să te adopt, să fii băiatul meu, așa spune în ebraică, să mănânci la masa mea pentru veșnicie și tot ce a fost al tatălui tău, toate proprietățile, ți le dau înapoi. În lumea aceea, în societatea aceea și în timpul acela, să mănânci la masă cu cineva este semnul cel mai înalt de apreciere și de prietenie. Într-un cuvânt, ai zis, ești familia mea, ești copilul meu, ești prietenul meu. De aici înainte vreau să rămâi cu mine. Și spune Biblia că a rămas, chiar așa spune, Mefiboset s-a mutat în Ierusalim și a locuit în Ierusalim pentru restul vieții lui. Auziți, a locuit, dar știți de ce? Ca să mănânce la masă cu împăratul. Ca și noi, vom locui în Ierusalim cu Dumnezeu ca să mâncăm la masă cu El. Și acum vreau să vă dau puțin așa, să vă imaginați cum e masa aia. Numai ochii. Cine venea la masă? Venea Absalom, care când trecea, toate fetele uitau să mai vorbească și se uitau după el și fugeau numai să-l atingă și țipau ca la concerte de rock. Dă-ne și nouă o semnătură. Era frumos. Era bărbat bine. Totdeauna cu oglinda, se uita în oglindă și aranja părul. Spunea că era cel mai frumos bărbat din toată împărăția. Noi nu suntem frumos, frate. Nu avem nimic să ne recomandă. S-a așezat la masă acolo și se uita în oglindă.
Și cine venea al doilea la masă? Venea Solomon. Medicina, științe naturale, filozofie, înțeleptul înțelepților, întrebare după întrebare, răspuns după răspuns, om deștept, om citit, cu diplome, cu un viitor strălucit. Noi nu suntem frate, nici măcar înțelept, suntem ca oile. S-a așezat și el la masă acolo. Până acum numai figuri strălucite. Cine mai venea la masă? Schwarzenegger. Ioan. Făcuse culturism, făcuse comando. Era după bătălii, după bătălii, câștigase toate luptele, era puternic, muși, stelele pe umeri, insigne pe aici pe piept, general de armată, șeful armatei lui David, om puternic, om cu influență politică, om care n-a pierdut nicio bătălie. Noi pierdem toate bătăliile, nu avem niciun fel de putere. Își pune sabia acolo și el la masă, aveți acolo înțelepciune, aveți frumusețe, aveți putere. Și cine mai vine la masă? Puteți să vă imaginați pe cineva care vine la masă și n-are picioare și merge cam așa, cam așa ceva? Puteți să vă imaginați ce fel de peisaj e acela? Gândiți-vă că în fața Universului, în fața întregului Univers, noi nu avem nimic să ne recomande. Nu avem frumusețe. Suntem după 6.000 de ani de păcat, piperniciți, urâți, nu-i așa? Bine, eu nu, dar ceilalți da. Suntem după 6.000 de ani de păcat, nu avem înțelepciune, noi credem că avem, dar înaintea Universului se miră toți. Cum de gândim atât de puțin și facem alegeri atât de rele? Și credem că știm, mai suntem și mândri. Nu avem niciun fel de putere. Nu avem niciun fel de merit. Orice dar bun vine din mâna lui Dumnezeu și noi ni-l însușim și spunem că noi l-am făcut. Și la masa aia noi suntem paralizați, suntem handicapați, suntem niște păcătoși, niște dușmani. Am luptat împotriva lui Dumnezeu. Și așa cum suntem, Dumnezeu nu numai că ne-a iertat trecutul, ne oferă prezența lui în viața noastră zilnică, ne oferă biruință, și ne oferă și speranța viitorului și spune, știi ceva? Te fac băiatul meu sau fata mea, vreau să mănânci cu mine la masă pentru veșnicie și să trăiești în prezența mea. Cum am putea noi să merităm acest dar? Și pentru că nu-l merităm, nu-l acceptăm. Iar Pavel spune că prin credință ne bucurăm în nădejdea viitoare. Înainte să o primim, noi n-am ajuns încă acolo, nu? Ne bucurăm. Sărim precum copiii în sus de bucurie și zicem, ce suntem noi, niște câini morți, n-avem niciun merit. Și Dumnezeu ne-a dat veșnicia, ne-a dat numai iertarea și biruința, ne-a dat veșnicia, măi frate. Și ne bucurăm în nădejdea speranței viitoare. Fraților, ce înseamnă să te bucuri cu așa credință că știi cu siguranță că Dumnezeu îți va da cerul nu bazat pe cine ești tu, ci bazat pe cine este El. Și știi că fără El nu ești nimic. Și de aceea rămâi în El. Și nu te mai bazezi pe tine. Și nu-ți pasă de ce crede lumea. Aceasta este numită Evanghelie. Vestea bună. Prin credință în Iisus, care rezolvă trecutul, rezolvă prezentul, îți schimbă viața și îți dă un viitor etern, veșnic. Mefiboset, spune în versetul 13, capitolul 9, a locuit în Ierusalim în prezența împăratului și a mâncat la masă cu împăratul pentru veșnicie, pentru toată viața lui. Este paralela cu noi. De aceea, toți aceia care au această speranță poate să treacă prin orice necaz, nu se tem de nimic. Iubirea îndepărtează orice frică. Spune acolo, zice, de aceea ne bucurăm chiar și în necazuri, că știm că vom ajunge acolo. Pun în cuvintele mele, scurtez. Știm că prin Hristos, dacă rămânem în El, vom ajunge acolo. Aceia care acceptă harul prin credință sunt aceia care oferă har. Și pentru că nu avem har prea mult în jurul nostru și prin bisericile noastre, înseamnă că n-am ajuns încă acolo.
Acel datornic care îi se iartă mult, știe să iubească mult. Cum spune zicala, cu cât mai mult mergi printre flori, cu atât mai mult miroși ca florile. Cu cât mai mult mergem în har, cu atât mai mult începem să mirosim a har, să dăm har și altora. Ce minunat ar fi dacă în biserică și în familie am vedea oameni care împărtășesc har, care au trăit această experiență a harului și care rămân în Hristos și Hristos conduce viața lor. În Marea Luptă, capitolul 37, spune așa: aceia care au rămas în el, au acceptat iertare prin credință, rămân în el zi de zi și el lucrează în ei și voința și înfăptuirea, aceia vor străluci chiar și în necazuri. Să strălucești în necazuri. Cum se poate, mai fraților? E o pace pe care lumea nu poate oferi și pe care nici nu o înțelege lumea. Pentru că prezența lui, spune paragraful, capitolul 37, Marea Luptă, prezența lui Dumnezeu le aduce pace zi de zi. Vă dau pacea mea. Vedeți, spune acolo în versetul 6, Dumnezeu și-a arătat dragostea față de noi prin faptul că pe când eram încă dușmani, Dumnezeu a murit pentru noi. Deci, cu atât mai mult acum, când suntem socotiți neprihăniți prin sângele Lui, vom fi mântuiți prin El de mânia lui Dumnezeu. Pentru că știm că atunci când eram vrăjmași, am fost împăcați cu Dumnezeu. Cu atât mai mult acum, când suntem împăcați cu El, vom fi mântuiți prin viața Lui. Dar ne și bucurăm în Hristos prin care am căpătat împăcarea. Frații mei, o să mă opresc chiar aici. Aceia care înțeleg harul sunt aceia care au prezența lui Dumnezeu, aceia care trec din pace în pace și din bucurie în bucurie, aceia care au har, care arată, au pace, care arată îndurare. Vreau să să vă spun că numai aceia care vor trece prin experiența asta vor gusta cerul. Și Dumnezeu îngăduie anumite greutăți în viața noastră acum ca să ajungem acolo înainte de a fi prea târziu. Vreau să vă amintesc că niciunul din personajele biblice, niciunul, n-a ajuns să umble cu Dumnezeu până n-au trecut prin ceva greutăți. Iosif, 7 ani în pușcărie, nevinovat. Nu vă imaginați că în primii ani s-o fi rugat și el și Dumnezeu aparent nu i-a răspuns. Așa s-a părut. Doamne, ești nevinovat, liberează-mă, și niciun răspuns. Până a ajuns cu totul să lase mâna lui Dumnezeu. Moise, Avram, unul câte unul, până au ajuns să renunțe cu totul. Familie, viață, libertate, conducere, poziții, bogății, tot ce au avut, până și viața, să-L lase cu totul mâna lui Dumnezeu. Și numai când au învățat o dependență totală de Dumnezeu, au putut fi folosiți și mântuiți. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să ajungem la acea experiență, cât de curând, a dependenței totale de Dumnezeu. Și să trăim în nădejdea și în pacea și în bucuria slavei viitoare încă de acum. Amintiți-vă că Iisus, când vorbea cu cineva, spunea: astăzi, nu când va veni, astăzi împărăția mea a intrat în casa ta. Să ajute Dumnezeu ca împărăția Lui și nădejdea, bucuria împărăției Lui să vină chiar azi în familia noastră. Amin.